Autovid.ro a lansat o nouă platformă pentru cumpărarea de mașini noi de la importatori și dealeri oficiali. Mecanismul este simplu și la îndemână. Practic, ceri oferta de pe telefon și ești sunat în cel mai scurt timp pentru programarea unui test drive la reprezentanță. Atât de ușor. Frânează mașină, frânează. Știți foarte bine că Dusterul tot timpul a știut să facă off-road, așa că noul Duster trebuie să știe să facă off-road cel puțin ca vechiul Duster, nu-i așa? Bun, dar dacă vrei mai mult de la Dusterul tău, există pachetul Adventure. Și asta vom face noi astăzi și anume vom vedea cum se comportă acest pachet Adventure când îi arăți într-adevăr niște drumuri mai puțin circulate. Vă invit să vă abonați pentru a fi la curent cu tot ceea ce se întâmplă în lumea auto. Pe e-blog auto puteți găsi review-uri interesante, lansări internaționale și tot ceea ce mișcă în lumea auto, știri din lumea auto. Vă invit să vă abonați și acum hai să vedem cum se comportă mașina aceasta Dacia Duster cu pachetul Adventure pe un pic de off-road. Deci care e treaba cu pachetul ăsta Adventure? E bine, în primul rând Dacia ți-l vinde pentru 5.000 de euro cu TVA inclus, doar că există anumite condiții. De exemplu, acest pachet se poate monta doar pe Duster 3 nou-nouț. Deci, dacă ai un Duster 3 deja rulat, dealership-ul poate să te refuze. Zic poate pentru că mă gândesc dacă le zâmbești frumos, ei o să-ți monteze kitul, dar cu siguranță nu-ți vor oferi și garanția. Pentru că acest kit are garanție 3 ani sau 100.000 de kilometri. Acum, hai să vedem ce primești exact. Poate cel mai important element pe care ți-l oferă acest pachet Adventure este suspensia Koni. Asta însemnând amortizoare și arcuri, față-spate, un lift kit de 30 de mm. 30 de mm care deja îmbunătățesc un Duster 4x4 cu o gardă la sol permisivă de 217 mm în varianta stock și cu un unghi de atac de 31 de grade și degajare de 36 de grade, din nou în varianta stock. Deci de la aceste performanțe încolo începe să îmbunătățească această nouă suspensie Koni, cei de la Koni fiind legendari printre fabricanții de elemente de suspensie. Veți spune, de ce numai 30 de mm? Pentru că dacă ar fi mai mult, mașina ar trebui reomologată. Și dacă ar trebui reomologată, ar costa mai mult. Fie că vrei să mergi repede pe asfalt, fie că vrei să te agați cât mai bine pe teren accidentat, ai nevoie de suprafața de contact corectă. Și exact asta oferă Dacia aici. Aceste BF Goodrich All Terrain KO2 cu dimensiuni omologate, 215/70 R16. Vedeți, jantele sunt de tablă, evident mult mai suferitoare atunci când faci off-road. Interesant este că, în ciuda profilului pe care îl vedeți pe aceste anvelope și în ciuda eficienței lor pe astfel de suprafețe, nu sunt cu mult mai gălăgioase decât te-ai aștepta, să zic așa, față de anvelopa stock. Nu zic că anvelopa stock face gălăgie, ba dimpotrivă. Dusterul 3 este mult mai bine insonorizat decât a fost vreodată un produs Dacia. Dar acum cu aceste anvelope să zicem că e cu 5%, 10% maxim mai zgomotoasă mașina la interior, dar în rest nu simți altceva. Într-adevăr, acest combo jantă-anvelopă îți scade un pic performanțele atunci când ești la viteză înaltă. Peste 135-140 de km pe oră, mașina parcă nu mai are același suflu din cauza acestui combo jantă-anvelopă. Dar aici unde contează, o să fii mai mult decât recunoscător că ai ales această jantă și această anvelopă. Și acum o să vă zic un sfat de la unchiul meu: în nicio aventură nu poți pleca fără protecție. Nici Dacia nu pleacă fără protecție. În față, un scut de duraluminiu de 6 mm pentru motor și cutie, iar în spate, pentru diferențial, scut de 2,5 mm, dar din oțel. Ajungem acum și la ce se află pe plafonul mașinii, pentru că în acest Adventure Pack ai barele transversale, ai acest roof rack care are suport de lumini, primești și luminile acestea care sunt OSRAM și în ciuda faptului că suntem în amiaza mare, la munte, unde e lumină foarte puternică, dacă te uiți aici tot poți să te orbească aceste lumini, atât de puternice sunt. Ai și suport pentru antenă, pentru că ai și toată instalația, ai o stație acolo în mașină, poți să vorbești cu colegii pe off-road sau on-road, dar nu o să depășești viteza maximă cu asta în niciun caz pe autostradă.
Orice Duster 4x4 ți-ai cumpărat vine cu această rotiță. Fie că este un Duster 4x4 Adventure ca acesta, fie că este un Duster 4x4 normal, vei avea această rotiță de unde poți să selectezi modurile de condus. Ai un mod Eco, în acest mod mașina intervine asupra puterii motorului și asupra climatizării pentru a limita cât mai mult consumul de carburant. Un mod Auto pentru rularea curentă, nu pe off-road, ci rularea curentă în oraș, să zicem. Un mod Snow, un mod Sand pentru suprafețe alnecoase și un mod, scrie aici, Lock, e modul off-road. Acest mod Lock face cam ce făcea și înainte la Duster 2. Modul Lock practic blochează tracțiunea integrală pentru atunci când ai nevoie să ieși din diferite, să zic așa, situații mai puțin plăcute. Funcționează până la o anumită viteză. Când deja mașina vede că ai ajuns la o anumită viteză, știe că ok, dezactivăm 4x4 Lock, clar, se poate merge oricum. Cert e că fiecare dintre aceste moduri gândește el unde trebuie trimisă mai multă putere, la puntea față, la puntea spate, pentru că, nu așa, este o mașină cu tracțiune integrală. În mijloc există un hill descent, un buton de hill descent, care funcționează și în treaptă de viteză, dar și când lași mașina pe liber. Funcționează chiar și în marș arier, deci dacă ești, să zicem, ai ajuns în capătul unei urcări și nu mai ai unde să mergi, n-ai cum să întorci, trebuie neapărat să dai înapoi cu spatele, pui mașina în marș arier, pornești hill descent-ul și mașina comunică cu ESP-ul, încet, încet, coborându-te de acolo, aducându-te la baza dealului în siguranță. Despre asta este vorba cu această mașină, off-road în siguranță. Chiar și așa supărată cum arată ea cu pachetul ăsta Adventure, off-road în siguranță. Toate cadrele pe care le veți vedea vor fi cu mașina urcând pe un teren accidentat, foarte calcaros așa, cu o grămadă de pietriș de dimensiuni mari, pietriș tăios, care se dislocă cu foarte mare ușurință. Acum facem operațiunea inversă. Am pornit hill descent-ul, am pus mașina în treapta întâi, din nou, hill descent-ul funcționează și dacă lași mașina la neutru, dar am zis să o punem în treapta întâi. Și acum coborâm pe aici, pe unde n-a fost atât de ușor. Suntem 4 persoane în mașină, dintre astea 4, 3 își fac cruce. Eu n-am cum, că trebuie să țin ambele mâini pe volan. Nu știu dacă auziți de microfon cum se acționează frâna pe diferite roți, tocmai pentru că hill descent-ul încearcă să păstreze aderența fără să blocheze roțile. Hai să vă zic acum ce se află și sub capotă. Nu mai este 1.3-ul, deși în continuare se numește TCE 130, ci este un 1.2 turbo de 130 de cai putere, mild hybrid pe 48 de volți. Sistemul acesta dezvoltă 230 Nm cuplu, undeva peste 2000 de rotații pe minut. Și treaba e că dieselul 1.5, care era înainte preferatul tuturor pentru off-road, dezvolta mai mult cuplu, 260 Nm cuplu la o rotație mai joasă. Evident, asta ne face să zicem, da, nasol, înseamnă că Dusterul ăsta nu e de făcut off-road. Dar hai să vă zic un comportament pe care eu l-am observat urcând cu această mașină, pentru că acum la coborâre e clar, ea ține turațiile cum trebuie, e mult mai lejer, nu e șansă să-ți moară motorul. Dar la urcare, să zicem că ai mai multe șanse să-ți moară motorul. Aici, la urcare, s-a întâmplat, am închis hill descent-ul, s-a întâmplat o chestie interesantă și anume, pe urcare, mașina, din sistemul mild hybrid, regla cumva turația motorului, ca motorul să nu moară. De exemplu, eram pe urcare, undeva mai sus acolo, când a fost foarte înfricoșător când am coborât. Acolo eram pe urcare și nu făceam nimic altceva decât să țin piciorul la un singur punct, pe accelerație, și să țin un pic mașina din ambreiaj, pentru că mi-era teamă să nu moară. Numai că, deși eu făceam asta, auzeam motorul făcând, deși eu țineam picioarele constant și pe ambreiaj și pe accelerație, încercând să patinez ambreiajul ca să nu moară motorul. Și treaba asta se întâmpla pentru că sistemul mild hybrid trimitea putere către motor, îl tura puțin, îl ținea acolo, tocmai ca motorul
să nu aibă probleme pe urcare, să nu aibă căderi de cuplu bruște. Ăsta e un moment când am observat că într-adevăr ajută acest mild hybrid. Un alt moment, eram pe urcare pe asfalt. Vă spuneam, anvelopele astea, jantele astea sunt mai grele, mașinii nu este la fel de ușor să pună putere pe asfalt, din nou pe asfalt, da? Și eram pe aici pe viraje, pe Transbucegi, pe asfalt, nimic atât de grav, dar erau niște urcări așa, niște ace de păr, care aveau, să zicem, nu știu câte grade, dar erau destul de puternice. În mod normal, acele urcări le-aș fi luat cu treapta a doua, doar că am zis, ia să las mașina în treapta a treia să vedem ce se întâmplă. Am lăsat mașina în treapta a treia, deși erau ace de păr, adică foarte strânse, și în acele ace de păr, tot sistemul mild hybrid l-am văzut cum pentru prima dată sistemul mild hybrid trimitea putere către roțile mașinii, către motor de fapt, din nou pentru a menține turațiile cât mai sus, pentru ca motorul să nu-ți moară. Deci sistemul ăsta mild hybrid e utilizat atunci când motorașul, că lumea spune că e motorul prea mic, când motorașul ăsta, 1, 2 în 3 pistoane turbo, atunci când lui ar fi greu, când ar avea goluri de cuplu, sistemul mild hybrid preia controlul și umple acel gol de cuplu. Fie că faci off-road, fie că urci pe asfalt în viraje la 90 de grade cu treapta a treia. Cam asta a fost aventura cu Dacia Duster Adventure. Din punctul meu de vedere, știu ce veți spune, da, dacă cumpăr componentele astea separat, voi ieși mai ieftin. Ok, vei ieși mai ieftin, dar nu vei avea garanție, unul la mână, și doi la mână, tu spui că dacă aduni prețul componentelor vei ieși mai ieftin. Dar de montat cine ți le montează? Tu? Dacă te pricepi, respectele mele, bravo, montează-ți-le și atunci da, ieși mai ieftin. Dar pentru cineva care nu vrea să-și bată neapărat atât de mult capul, atunci e mai ușor să optezi pentru acest sistem. Da, mi-ar fi plăcut să văd și un diferențial blocant, mi-ar fi plăcut să văd poate și un snorkel, dar cred că acelea sunt deja sunt componente pentru mașinile de off-road care fac off-road un pic mai extrem. Și cred că Dacia nu vrea să meargă până acolo cu această mașină, din nou, cu acest pachet, din nou să ținem cont de faptul că ei vor să ofere și garanție. Și atunci dacă oferi ceva, cred eu, atât de componente care îți permit să faci off-road atât de hardcore, cred că nu mai poți oferi garanție. Din punctul meu de vedere, pentru ce am făcut astăzi, mașina aceasta este mai mult decât ce trebuie și cu siguranță dacă nu aveam Adventure Pack-ul, aș fi ajuns până sus fără problemă, doar că cine știe, zgriam o jantă sau poate zgriam un pic cu un scut, mai știu eu ce. Astfel, cu acest pachet am ajuns fără cea mai mică problemă. Bine, că am transpirat eu, că de fiecare dată transpir când fac off-road, asta e altă treabă, dar am ajuns fără cea mai mică problemă. Bun, asta a fost treaba. Rămâneți pe E-Blog Auto. La revedere!